Ia spune-mi ce facem mai. Un scaunel și vedem la final cum iese. Adică... O bancă în principiu. Da, un scaunel. Un șezlong. O să le pe ce parte? Ăsta e scaunul de pușcă, adevărat. Salut! Mă numesc Budai Vasile Daniel. Mulți dintre voi poate mă cunoașteți. Astăzi o să ieșim un pic din zona noastră de confort și gătim afară, în natură. Am mai făcut asta de vreo lună încoace, am pasiunea asta, să gătesc în natură. Și astăzi am zis că vă luăm alături de noi să vă arătăm ce gătim. O să facem o mâncare un pic în natură, deci nu o să folosim țigăi și alte câte, o să facem un grătar pe piatră. Și vă mai arătăm pe parcurs ce se mai întâmplă. Aici o ceafă de porc, cea mai bună legumă e ceafa de porc, să știe. O feliem, mai depinde cât de groasă vreți. Ideea e pe piatră, o să fie exact ca și pe o rocă vulcanică. Noi avem aici piatră de râu. Îi dă un gust special mâncării. Nu o să știți numai dacă veniți aici să mâncați. Am pus de data trecută. Pe lângă ceafa de porc o să mai punem și niște piept de porc presat, afumat, condimentat. E superbă carnea. Adică se vede. Tai ceapa și o dau cu un pic de sare să se înmoaie cât de cât. După cum spuneam, o să facem mâncare direct pe piatră. Am făcut o vatră, am luat 2 lespezi de piatră din râu, le-am curățat și le-am pus pe deasupra de foc. Lăsăm vreo oră, ar trebui să se încălzească foarte, foarte bine. După care, o să vedeți, punem carnea și mâncăm. Am înfocat foarte bine pietrele și începem să punem carnea. Evident, o să se coacă mai greu, dar gustul, auziți cum face numai. Gustul nu se compară cu nimic. Penseta asta înseamnă tot. Eu dacă n-am așa ceva în bucătărie, mor. Clar. Așa că, evident, n-am adus-o de acasă și am făcut-o handmade din pădure. 2 bote. Și cam cât crezi că durează toată treaba asta care ai făcut-o? 15-20 de minute de acum încolo mâncăm. Da? Nu se pune problema. Am nasol că bate focul pe toate lăturile, deci mai arse, mai atins, dar nu-i problemă. Uite aici asta cum se face. Wow, dar ce bine miroase, nu? Mai avem puțin. Carnea e super bună. Dar cum am gustat-o, nu vă închipuiți cât de bine poate să miroase și să se simtă. Ce miros are. Mă gândesc că trebuie să fie bun, așa-i? Clar, uite-i astea alte. Ai ciopit-o? Hop. Cum e, bă? Super tare. Nu, fii atent, când îl faci, pui mâna pe amândouă, știi, așa mică, prinde așa mică, faci așa mică, altfel nu-ți iese. Cum e acolo, Pepe? Super. Nu ai treabă, eu dorm aici.
I can't make you make a sound. Take me to the times when we look up to the skies and climb up there and draw the thunder down. Now I'm forcing myself into what you've already been through. But darling, I can't help the way I feel. And you need something stronger, a drug to kill the hunger and ease the awful pain of living. Și a venit și dimineața și o să pregătim de o cafea cu băieții. Deci să vă arătăm cum pregătim noi cafeaua de dimineață cu aromă de brad, natură. Amestecăm cu creangaul. I dreamt I'd take you with me. You'd say you forgive me. And we'd live out some easy ancient song. Now we're either understanding in splendid love remembering. Lost the mind of leaving. Vaia de lince cafea ai făcut. And I'm the kind of love that Cum mă face. once I was enough to make you try. Now I'm underneath the rubble, trying not to feel the trouble. You don't care enough to cry. So here's to hoping I can change tomorrow. You want it hard as nails cut and dry. But I beg, steal and borrow. I'm so damn good at sorrow. And you don't care for me enough to cry.